Salutare! În episodul de astăzi, eu și clientul meu suntem la AutoStark ca să verificăm mașinuța aceasta. Renault Laguna 3 din 2011 cu motor de 1.5 diesel. Auziți acum cum toarce. Mașina este venită din Franța, are 181.000 de kilometri. Ăsta este și prețul. Hai să vedem cum arată. La prima vedere arată chiar foarte bine. Linia caroseriei este dreaptă, nu observăm lufturi, elementele se așează bine. La partea frontală nu observăm diferențe între faruri, ceea ce iarăși este bine. Laterala stângă este și ea la linie. La partea din spate, linia caroseriei la fel arată foarte bine, iar bara se așează cum trebuie, cu o mică excepție pe care o să o vedeți mai încolo. Iar pe laterala dreapta și spre spate, din nou, mașina arată foarte bine, cu mici excepții la aripă, unde mașina a suferit un frecuș de parcare. Dar, trăgând linie, la prima vedere, mașina asta arată nesperat de bine pentru o mașină din Franța și de 10 ani vechime. Dar haideți să ne apropiem. Iar de aproape, pe ușa stânga-spate, putem vedea mici lovituri de uși prin parcare, micul luft și singurul luft de pe mașină, impurități, substratul de lac și de vopsea, pe semne că bara a fost revopsită, la fel și bara față are tot așa mici urme de impurități și textura ușor diferită, dar din fericire fără diferențe de nuanță. Iar la aripa care prezintă aceste mici cicatrici, oricum a avut o intervenție în trecut, pe zona aceasta are și un pic de chit, undeva la 1,5 mm, pierdut și spre ușă, unde se poate percepe o textură de coajă de portocală pe o suprafață cât o palmă. Dar cam atât, în rest, din nou, fără diferențe de nuanță. Iar o problemă a mașinii astea este că ea a fost prinsă de grindină, atât pe capotă cât și pe plafon, și lucrurile astea încă se mai văd. Dar pe client nu l-a deranjat, așa că nu este necesară o intervenție. Cât despre intervenții pe caroserie, este bine că nu avem niciun element intervenit, masticurile sunt cele originale, nu am găsit niciun șurub intervenit, farurile sunt originale, amândouă sunt pereche, sunt fabricate în 2011, ceea ce iarăși este un lucru foarte bun. La aripile față din nou nu s-a umblat, șuruburile sunt neatinse pe ambele părți. Tragerul este original, bara față este cea originală, iar la capotă nu s-a intervenit, ceea ce este din nou bine. Și că tot am ajuns în partea din față, haideți să discutăm despre compartimentul motor. La prima vedere este neașteptat de curat, curelele arată încă bine. La distribuție se vede că s-a intervenit, șuruburile suportului motor erau intervenite, acesta trebuie dat la o parte ca să poți să umbli la distribuție. Singura scurgere de ulei este pe la epuratorul de gaze, prelingerea din spate este de la acesta, dar nimic de speriat, specific unei mașini de 10 ani. Nivelul antigelului era sub minim, necesită așadar înlocuire, iar lichidul de frână era la nivel. Bateria și ea ok. Dar, pe ansamblu, un compartiment motor curat. Și aceeași poveste inclusiv sub mașină. Nu am identificat nicio scurgere, nivelul de rugină este foarte, foarte redus, iar la partea din spate la fel, niciun amortizor curs, arcurile arată bine, sistemul de eșapament arată bine, toată burta pe mașinii arată pe ansamblu bine. Iar cât despre sistemul de frânare, discurile față sunt foarte ok, au o buză aproape inexistentă, iar plăcuțele sunt aproape noi. Iar cât despre anvelope, sunt ceva chongminguri pe nume Runway. Uzura este inegală, deci mașina are nevoie de unghi de fugă și pentru niște anvelope din 2018 nu arată extraordinar de bine. Iar la puntea spate, anvelopele se vede că arată ceva mai bine, iar discurile sunt și ele cu o buză foarte mică, iar plăcuțele undeva la 80% carne rămasă. Ceea ce este foarte bine, nu avem de intervenit la partea de frânare. Iar în portbagaj totul este curat. Puteți vedea aici mici urme de umezeală, dar acestea sunt de la spălat. Iar
Oala roții de rezervă, masticul este original, deci neatins. Ceea ce este din nou foarte bine. Hai să vedem și la interior cum se prezintă această Laguna după 10 ani. Este o mașină cu ceva dotări. Tapizerie cu semipiele care arată foarte bine, nu are rupturi, pete, tăieturi și așa mai departe, plafonul și el foarte curat. Volanul arăta încă bine, însă nu, ca schimbătorului era destul de terfelită, dar asta este o problemă specifică la Renault-urile din generația asta. Iar altfel, planșa de bord arăta foarte bine, nu prezenta zgârieturi ca multe alte mașini de le-am văzut în ultima vreme. Fața de ușă, la fel și ea, arăta fără urme de uzură, era super ok. Iar la partea din spate, lucrurile rămân în aceeași notă. Fețele de ușă arătau foarte bine, bancheta arăta de parcă nu prea sta cineva pe ea în toată existența mașinii. Deci un interior foarte, foarte ok. Și acum la partea de tester. Și cum spun eu de fiecare dată, mașinile franțuzești te scot din sărite, rămâi mereu fără unghii, pentru că ăștia pun mufele astea în cele mai nepotrivite locuri. Iar cât despre tester, cam acestea erau erorile mașinii. Kilometrajul era cel real, presiunea rampă foarte ok, injectoare ok, filtrul de particule lucra încă bine, însă bănuiala mea este că mașina este una care a văzut și ceva oraș, pentru că a avut și câteva regenerări neefectuate complet sau regenerări întrerupte. Dar altfel, o mașină foarte curată pe tester, în parametri, iar ținând cont de acele erori, practic singurul lucru nefuncțional de pe mașina aceasta erau difuzoarele de pe ușa stânga-spate, având și eroarea aceasta pe tester, probabil un fir întrerupt sau ceva. Dar în afară de asta, totul funcțional și totul cât se poate de în regulă. Și asta fiind spuse, verificare done. Acum că am făcut și o probă de drum cu mașina, haideți să tragem concluziile acestei verificări. O să încep prin a spune că la proba de drum mașina s-a comportat foarte ok, motorul este mințile lui, direcția e ok, suspensia este ok, singura bubiță, bucșele de la bascule fac un pic de zgomot, în special pe stânga, dar cam atât. Și din fericire nu este o intervenție scumpă. Dar haideți să vedem ce bani sunt de băgat în mașina asta. Păi odată, revizie la motor, curea de accesorii, kit de distribuție, pompă de apă, înlocuirea antigel, lichid de frână, geometrie roți, două anvelope, s-au făcut rocada anul ăsta, remediat boxa stânga-spate care nu merge și cam asta ar fi. Adică nu sunt intervenții scumpe, am făcut un calcul mai devreme cu domnul client care s-a dus să discute înăuntru despre preț, negocieri, alte nebunii. Și ar fi undeva pe la vreo 700 spre 800 de euro. Dar ca să o faci boboc. Ceea ce mie nu mi se pare mult. Mai ales că mașina, cum am spus, este 5300 de euro. Și sunt convins că se mai poate negocia. Voi ce părere aveți? Merită mașina asta? Ați cumpăra-o? Uite că cineva mai este interesat. A venit să se uite la ea. Ia spuneți-mi părerea voastră în comentarii. Dacă ați cumpăra mașina asta, dacă vi se pare 5300 un preț ok. Ce părere aveți despre Laguna cu motor de 1.5? Dar... astea fiind spuse, eu mă opresc aici. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și nu uitați, share, like și subscribe. Vă salut! Numai bine! Ciao!